Numele meu este Leonard, sunt de la București, sunt un frate de la București. Numele meu este Leonard, sunt de la București, sunt un frate de la București, un om care m-a născut mort în păcatele mele și într-o zi am fost răscumpărat prin sângele Domnului nostru Iisus Hristos, la fel ca noi toți de aici. Și astăzi am ales de bunăvoie să vă mărturisesc că am ales cu mult timp în urmă să-i fiu rob lui, să-l slujesc pe el. Mă bucur tare mult pentru primirea pe care mi-ați făcut-o. Domnul să vă răsplătească, că sunteți împlinitori ai cuvântului și cu adevărat mărturisesc înaintea Domnului că sunteți primitori de oaspeți. Să ne întoarcem la cuvântul care s-a deschis în această seară. Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință și poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Cu adevărat, Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință. Am înțeles treaba asta. Dar ce trebuie să știm de acum înainte? Ce ni se cere? Ce trebuie să facem noi? Ce ni se cere nouă? Și cuvântul ne vorbește și cuvântul ne întărește. Ca să intrăm mai bine în poveste, rămânem tot la Faptele Apostolilor, dar ne întoarcem 2 capitole mai în spate, că acolo a avut loc un viu schimb de vorbe între partida fariseilor, Petru și Iacov. S-a luat o hotărâre bisericească, după care s-a venit cu acest verset: Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință și poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Câțiva oameni veniți din Iudeea învățau pe frați, Fapte 15, versetul 1. Și ziceau: dacă nu sunteți tăiați împrejur după obiceiul lui Moise, nu puteți fi mântuiți. Pavel și Barnaba au avut un viu schimb de vorbe și păreri deosebite. Și frații au hotărât ca Pavel și Barnaba și câțiva dintre ei să se suie la Ierusalim la apostoli și prezbiteri și să-i întrebe asupra acestei neînțelegeri. După ce au fost petrecuți de biserică până afară din cetate și au urmat drumul prin Fenicia și Samaria, istorisind întoarcerea neamurilor la Dumnezeu, și au făcut o mare bucurie tuturor fraților. Când au ajuns la Ierusalim, au fost primiți de biserică, de apostoli și de prezbiteri și au istorisit tot ce făcuse Dumnezeu prin ei. Atunci unii din partida fariseilor, care crezuseră, s-au ridicat și au zis că neamurile, adică noi, trebuie să fie tăiate împrejur și să li se ceară să păzească legea lui Moise. Apostolii și prezbiterii s-au adunat la oaltă ca să vadă ce este de făcut. După ce s-a făcut multă vorbă, cum se face și astăzi, privitor la lege și la har, s-au adunat la oaltă ca să vadă ce este de făcut. S-a sculat Petru și le-a zis: fraților, știți că Dumnezeu de o bună bucată de vreme a făcut o alegere între voi, ca prin gura mea neamurile să audă cuvântul Evangheliei și să creadă. Și Dumnezeu, care cunoaște inimile, a mărturisit pentru ei și le-a dat Duhul Sfânt ca și nouă. N-a făcut nicio deosebire între noi și ei, întrucât le-a curățit inimile prin credință. Acum, dar, de ce ispitiți pe Dumnezeu și puneți pe grumazul ucenicilor un jug, adică o sarcină, pe care nici părinții noștri, nici noi nu l-am putut purta? Auziți la ce spunea Petru? Nici el, nici părinții lui n-au putut purta această sarcină. Și credem că noi, ca și ei, suntem mântuiți prin harul Domnului Iisus. Toată adunarea a tăcut și a ascultat pe Barnaba și pe Pavel, care au istorisit toate semnele și minunile pe care le făcuse Dumnezeu prin ei în mijlocul neamurilor. Hotărârea bisericii, de atunci și până astăzi, este în picioare această hotărâre, care nu poate fi schimbată de om, nu se mai poate adăuga nimic la ea, pentru că trebuie să rămână cuvântul lui Dumnezeu în picioare. Când au încetat ei de vorbit, Iacov a luat cuvântul și a zis: fraților, ascultați-mă! Simon a spus cum mai întâi Dumnezeu și-a aruncat privirile peste neamuri, ca să aleagă din mijlocul lor un popor care să-i poarte numele. Și cu faptul acesta se potrivesc cuvintele prorocilor, după cum este scris: după aceea mă voi întoarce și voi ridica din nou cortul lui David din prăbușirea lui și voi zidi dărâmăturile și îl voi înălța din nou. Pentru ca rămășița de oameni să caute pe Domnul, ca și toate neamurile peste care este chemat numele meu. Zice Domnul care face aceste lucruri și căruia îi sunt cunoscute din veșnicie. De aceea, eu sunt de părere să nu se pună greutăți acelora dintre neamuri care se întorc la Dumnezeu. Auziți, dar oameni buni, poate sunteți azi în sală și n-aveți un legământ luat cu Domnul. Și vă puneți aceste întrebări, să știți din partea noastră, ca și slujitori, că noi am fost aleși de Dumnezeu și suntem împuterniciți ai lui Hristos, ca să vă rugăm, împăcați-vă cu Dumnezeu. Noi nu vrem să punem nicio greutate asupra voastră. După cuvânt, puteți verifica cu Biblia ce citim noi aici. Ci să li se scrie doar să se ferească de pângăririle idolilor, de curvie,
de dobitoace sugrumate și de sânge. Dobitoace sugrumate și sânge, adică vrăjitoriile care se făceau, voodoo și așa mai departe, ca să înțelegem ce citim. Căci încă din vechime Moise are în fiecare cetate oameni care îl propovăduiesc, fiindcă este citit în sinagogi în toate zilele de sabat. Atunci apostolii și prezbiterii și întreaga biserică au găsit cu cale să aleagă vreo câțiva dintre ei și să-i trimită în Antiohia împreună cu Pavel și Barnaba și au ales pe Iuda, Zi și Barsaba și pe Sila, oameni cu vaz între frați, și au scris astfel prin ei, apostolii, prezbiterii și frații, către frații dintre neamuri care sunt în Antiohia, în Siria, în Cilicia, plecăciune. Fiindcă am auzit că unii plecați dintre noi fără vreo însărcinare din partea noastră v-au tulburat prin vorbirile lor și v-au zdruncinat sufletele zicând să vă tăiați împrejur și să păziți legea, noi, după ce ne-am adunat cu toții la oaltă cu un gând, am găsit cu cale să alegem niște oameni și să-i trimitem la voi, împreună cu prea iubiții noștri, Barnaba și Pavel. Oamenii aceștia care și-au pus în joc viața pentru numele Domnului nostru Iisus Hristos, am trimis dar pe Iuda și pe Sila, care vă vor spune prin viu grai aceleași lucruri, că s-a părut nimerit Duhului Sfânt și nouă să nu punem peste voi nicio altă greutate decât ceea ce trebuie. Adică să vă feriți de lucrurile jertfite idolilor, de sânge, de dobitoace sugrumate, de curvie, lucruri de care, dacă vă veți păzi, va fi bine de voi. Fiți sănătoși. Este grea pocăința după ce scrie aici? Nu este grea. Din păcate, cel mai greu lucru pentru Dumnezeu este să găsească un slujitor în care să investească daruri și după ani și ani de zile el să rămână tot smerit. Este foarte greu. Încă de la începutul lumii ne confruntăm cu așa ceva. Când se va ajunge aici, ca noi ca slujitori, să adăugăm de la noi, să cerem oamenilor să facă niște lucruri grele, cu adevărat, biserica nu va funcționa. Vom fi niște oameni falimentari, cum erau încă din vechime. Și nu vom putea propăși. Noi astăzi vă cerem în numele Domnului Iisus Hristos să vă împăcați cu El și să faceți ce este scris aici. Nu vi se cere mult. Noi nu putem face nimic de la noi. Doar că trebuie să înțelegem unde și cum se produce mântuire. Despre noi ca și trup ce am putea să spunem, cum a spus și Pavel. Știu un adevăr că nimic bun nu locuiește în mine. O, nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi de acest trup de moarte? Cea mai mare teamă a unui om, când vine și este pus în fața adunării, vrei să te botezi, vrei să-L primești pe Domnul Iisus, o să spună nu pot. De ce? Pentru că eu nu o să pot să mă las. Eu nu o să pot să mă las de aia și de aia și de aia. Și oamenii refuză și își pierd mântuirea. Dar vă spun ceva. În 1 Petru, capitolul 3, spune așa. Icoana aceasta închipuitoare, care vă mântuie acum pe voi, adică botezul, nu este o eliberare de tinăciunile trupești. Cum adică, frate? Nu este. Adică dacă mie până să mă botez îmi plăcea să beau, după ce ies din apă o să-mi placă în continuare? Da. Ăsta este răspunsul. Și mi-asum ceea ce spun. De ce? Să mergem la Romani, capitolul 8, versetul 13. Și dacă Hristos este în voi, în trupul vostru, da, este supus morții din pricina păcatului. Ce spuneam? Trupul nostru nu a fost răscumpărat. De aceea, pe tot parcursul acestei vieți, ca și pocăit până vom muri, ne vom lupta cu acest nenorocit de trup. De ce? Pentru că el nu a fost răscumpărat. De ce? Pentru că botezul nu este o eliberare de întinăciunile trupești. Atunci unde se produce mântuirea, Doamne? Ce vrei să spui cu asta? Cum să mă pocăiesc dacă cineva nu îmi va spune exact? Păi este simplu. Să o luăm pas cu pas. Noi, ca oameni, suntem alcătuiți din trei părți, adică trihotomici. Trup, suflet și duh. Întrebarea e, unde se produce mântuirea? Când un om îl primește pe Iisus Hristos? În trup? Nici de cum. Și ia să vedem, ce avem aici? 5 facultăți. Văz, gust, miros, pipăit, auz. Ce sunt astea? Niște porți către pofte, bineînțeles. Ia uitați unde sunt. Cine mă va izbăvi pe mine de acest trup de moarte? Cine este cel mai mare dușman? Fratele sau sora? Nici de cum. Suntem invitați să mergem în fiecare dimineață în oglindă și să cerem mila Domnului Iisus Hristos și să întrebăm cine mă va izbăvi de acest trup de moarte? Eu sunt principalul meu dușman, acest trup. Acest trup. Lăudat să fie Dumnezeu pentru mila Lui. Ia să vedem. Se produce mântuirea în sufletul nostru? Nici de cum. Psalmistul spune așa. Pentru ce
Gem și plângi suflete în mine. De ce te mâhnești înăuntru meu? Nădăjduiește în Domnul. Uitați, dar ce har deosebit avea acest psalmist încât să se mustre pe sine însuși. Să spună, pentru ce te mâhnești suflete înăuntru meu și gem? Nădăjduiește în Domnul. De unde ies curviile, răutățile, pisma, uciderea? Din inima omului, din sufletul lui. Nici aici nu se produce mântuire. Să mergem la Ioan 3. Nicodime, tu care ești învățător al legii, nu cunoști aceste lucruri? Dacă vreun om nu se naște din nou, din apă și din Duh, nu poate vedea, nu poate intra în împărăția cerului. Deci mântuirea se produce în Duh. Și atunci ajungem la acest verset. Dacă trăiți după îndemnurile ei, ale firii pământești, veți muri. Dar dacă prin Duhul, unde s-a revelat Iisus Hristos, și putem striga tare, eu pot totul în Hristos care mă întărește, pot să fac ce prin acest Iisus Hristos? Ce mă împuternicește? Faceți să moară faptele trupului, veți trăi. Prin cine putem să facem să moară faptele trupului? Prin Iisus Hristos, eu pot totul în Hristos care mă întărește, lăudat să-i fie în numele Lui. Dragi frați și surori, aș vrea cu ajutorul lui Dumnezeu să învățăm ce înseamnă smerenia. Pentru că smerenia se învață, nu este ca un dat să-l primim de la Domnul. Sunt nenumărate daruri, de învățător, de prorocie, de evanghelist. Dar smerenia, pentru fiecare în parte, se învață. Și aș vrea să vă aduc aminte de Iov, un om cu care Domnul nostru s-a lăudat înaintea lui Satan și a zis, l-ai văzut pe robul meu Iov? Este cel mai neprihănit. Niciunul nu este ca el. Am stat și m-am întrebat mereu, de ce s-a întâmplat toate lucrurile alea rele cu Iov? Unde a greșit Iov? Că era neprihănit. Noi astăzi spunem, da, e pocăit, fratele. Este bine să fii pocăit. Dar este mare păcat să fii mândru de pocăit. Ala e un păcat. Și așa ceva a făcut Iov. Și aș vrea, scurt, am să fiu scurt, să Domnul să-mi dea înțelepciune, să nu deranjez nici frații, că sunt de mai mulți, probabil, vorbitori. Și să înțelegem, în legătură cu ce vorbeam, cu această smerenie pe care trebuie să o avem noi ca slujitori, ca Domnul să lucreze cu noi, să avem o ungere, ca să putem avea și niște roade pe mai departe, trebuie să înțelegem exact prima vorba lui Iov, în care, uitați ce a spus aici, în capitolul 9. Dacă zic vreau să-mi uit suferințele, să-mi las întristarea și să fiu voios, sunt îngrozit de toate durerile mele. Știți prin ce a trecut Iov, da? Știu că nu mă vei scoate nevinovat. Și dacă voi fi judecat vinovat, pentru ce să mai trudesc degeaba? Chiar dacă m-aș spăla cu zăpadă, chiar dacă mi-aș curăți mâinile cu leșie, tu tot mai confunda în măciră de s-ar scăbi până și hainele de pe mine. Căci el nu este om ca mine, spunea Iov despre Dumnezeu, ca să-i pot răspunde. Nici noi nu-i putem răspunde, să știți. Și să mergem împreună la judecată. Nimeni nu poate merge împreună la judecată cu Dumnezeu. Uitați, dar acest cuvânt, acest verset, versetul 33, ce a spus eu? Nici nu este vreun mijlocitor între noi, care să-și pună mâna peste noi amândoi, să-și tragă însă varga de deasupra mea și să nu mă mai tulbure spaima lui. Noi astăzi avem motive de mulțumire că îl avem pe acest mijlocitor, îl avem pe acest Iisus Hristos, care ne-a răscumpărat prin sângele Lui cel scump. Noi nu suntem neprihăniți. Noi suntem socotiți neprihăniți, nu ca în fii. Noi n-am atins neprihănirea aceasta și nu o vom atinge. De ce? Pentru că cuvântul spune clar. Cine spune că nu are păcat, este mincinos și adevărul nu este în el. Ce aș putea să vă spun? Aș vrea să vă spun că am venit aici ca pentru Domnul, nu ca pentru mine. N-am ce să demonstrez eu. N-am ce să demonstrez. Sunt la fel. O carne, o țărână muritoare, supusă acelor slăbiciuni, cum era și Ilie, spune în Iacov. Dar bare eu, când trăim aceste vremuri din urmă și păcatul s-a înmulțit, dar slăvit să fie Domnul, că, cum spunea cântarea, unde este mult păcat și harul s-a înmulțit acolo. Mergem mai departe să înțelegem ce a făcut acest Iov. Aici am înțeles că avem nevoie de un mijlocitor pe care noi astăzi îl avem și trebuie să-l prețuim. Cum se comporta? Din păcate, mulți dintre noi, cum am spus, când primim niște daruri de slujire de la Dumnezeu, uităm să rămânem smeriți. Și când nu rămânem smeriți, Dumnezeu ne desumflă, să știți. Uitați cum s-a întâmplat cu Iov. Cum nu sunt ca în zilele puterii mele,
Iov, capitolul 29, versetul 4. Când Dumnezeu veghea ca un prieten peste cortul meu, când cel atotputernic încă era cu mine și când copiii mei stăteau în jurul meu, când mi se scăldau pașii în smântână și stânca vărsa lângă mine părâie de unde lemn, dacă ieșeam să mă duc la poarta cetății și îmi pregăteam un scaun în piață, tinerii se trăgeau înapoi la apropierea mea, bătrânii se sculau și stăteau în picioare, mai mari își opreau cuvântările și puneau mâna la gură. Așa că e frumos. Vai, dar ce poziție avea Iov. Glasul căpetenilor tăcea și li se lipea limba de cerul gurii. Urechea care mă auzea mă numea fericit. Ochiul care mă vedea mă lăuda că scăpam pe săracul care cerea ajutor și pe orfanul lipsit de sprijin. Binecuvântarea nenorocitului venea peste mine. Umpleam de bucurie inima văduvei. Mă îmbrăcam cu dreptatea și îi slujeam de îmbrăcăminte. Neprihănirea mi era mantaș și turban. Orbului eram ochi și șchiopului picior. Celor nenorociți le eram tată și cercetam pricina celui necunoscut. Rupeam falca celui nedrept și îi smulgeam prada din dinți. Atunci ziceam, ce spunea acest Iov? În acel colț plin de bube, plin de lepră, în cuibul meu voi muri. Zilele mele vor fi multe ca nisipul. Apa va pătrunde în rădăcinile mele. Roa mea va sta toată noaptea peste ramurile mele. Versetul 20. Cea mai mare greșeală a lui Iov. Slava mea va înverzi neîncetat și arcul îmi va întineri în mâini. Țin să vă spun că Dumnezeu nu-și împarte slava cu noi, cum nu și-a împărțit-o nici măcar cu Iov. Slava este doar a Lui. El își împarte bunătățile cu noi. Uitați greșeala lui Iov. A spus, slava mea va înverzi neîncetat. Nu, slava este doar a Domnului. Lăudați să-i fie numele. Oamenii mă ascultau și așteptau, tăceau înaintea sfaturilor mele. După cuvântările mele, niciunul nu răspundea. Și cuvântul meu era pentru toți o rouă binefăcătoare. Mă așteptau ca pe ploaie, căscau gura ca după ploaia de primăvară. Când mi se muia inima, le zâmbeam și nu puteam izgori seninătatea de pe fruntea mea. Îmi plăcea să mă duc la ei. Lui Iov îi plăcea de el. Îmi plăcea, ce mândru era Iov de el. Îmi plăcea să mă duc la ei și să mă așezam în fruntea lor. Eram ca un împărat în mijlocul unei oștiri, ca un mângâietor lângă niște întristați. Și acum am ajuns de râsul celor mai tineri decât mine, pe ai căror părinți nu-i socoteam vrednici să-i pun printre câinii turmei mele. Ce comportament avea Iov față de om care a fost făcut după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Înțelegeți de ce a suportat Iov atâtea? Înțelegeți de ce și un slujitor poate suporta niște falimente în viața lui? Pentru că este cel mai fiind păcat. Este cel mai fiind păcat care totuși, când îl săvârșim, nu produce durere. Nu produce nicio durere. Ba din contră, e ceva sintetic, o dulceață. Cine sunt eu? Am venit, am vorbit, s-au pocăit toți. Ca pentru cine e lucrat? Ca pentru tine? Credeți că la sfârșit vom fi chemați? Leonard, slujitor plin de succes, vină încoa la mine. Nu. Noi avem nevoie de robi credincioși, nu de robi de succes. Dar mai departe, slăvit să fie Domnul, căci îndurarea Lui ține în veac. Uitați la ce cuvinte l-a adus pe acest Iov și a spus așa. Capitolul 42. A strigat Dumnezeu din cer și spune așa: cine este acela care are nebunia să-mi întunece planurile? Da, am vorbit fără să înțeleg de minuni pe care sunt mai presus de mine și pe care nu le pricep. Ascultă-mă și voi vorbi, te voi întreba și mă vei învăța. Auziți ce spune Iov acum? Urechea mea auzise vorbindu-se de tine, dar acum ochiul meu te-a văzut. De aceea mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc în țărână și în cenușă. Uitați dar la ce stare a ajuns. De ce? Pentru că de multe ori vorbim, am auzit și noi de Dumnezeu, dar nu l-am văzut. Și când îl vom vedea, reflectoarele sfințeniei Lui va veni către noi. Cine ești cu adevărat? Cine ești când nu te vede nimeni? Ochiul meu te-a văzut. Și acum mi-e scârbă de mine și mă pocăiesc în sac și în cenușă, în țărână și în cenușă. Lăudat și binecuvântat să fie Domnul. Un ultim verset pentru încheiere. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Lăudat să fie Dumnezeul nostru.
adică Dumnezeu era în Hristos împăcând lumea cu sine, neținându-le în socoteală păcatele lor, cum spunea versetul. Nu ține seama de vremurile de neștiință. Dumnezeu era în Hristos împăcând lumea cu sine, neținându-le în socoteală păcatele lor și ne-a încredințat nouă propovăduirea acestei împăcări. Știți că există un lucru pe care Dumnezeu nu poate să-l facă? El nu poate să coboare de pe scaunul său de domnie să vină aici să predice Evanghelia. De aceasta ne-a ales pe noi, lăudați să-i fie numele, că ne-a pus și pe noi în această poziție, niște neputincioși să propovăduim cuvântul Lui. Cine suntem noi? Noi, dar suntem trimiși împuterniciți a lui Hristos și ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi, vă rugăm fierbinte în numele lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu. Pe Cel ce n-a cunoscut niciun păcat, El a făcut păcat pentru noi, ca noi să fim neprihănirea Lui, Dumnezeu în El. Și acest verset mi-a dat bătăi de cap multă vreme. Și am zis, dar cum adică l-a făcut păcat? Pe Cel care n-a cunoscut niciun păcat, cum adică l-a făcut păcat? Doamne, te rog, descoperă-mi, Doamne. Cu alte cuvinte, am înțeles că Dumnezeu l-a tratat pe propriul Fiu ca și cum ar fi trăit viața mea. Ca și cum ar fi trăit viața ta, frate și soră. Iar astăzi, prin credința în numele Lui, prin credința în numele Lui Iisus Hristos, Dumnezeu se uită la mine și mă tratează ca și cum aș fi trăit viața lui Iisus Hristos. Sunt socotit neprihănit, am îmbrăcat haina fratelui meu mai mare, Domnul Iisus Hristos, și doar așa mă pot afișa și eu înaintea Tatălui. Cum spunea și eu, o, de-ar fi un mijlocitor între noi, care să-și pună mâna peste mine și să mă acopere de mânia ta. Iată că pentru noi este astăzi unul. Și numele Lui este Iisus Hristos, lăudat să fie numele. Vă îndemn, în numele Lui Iisus Hristos, cercetați Scripturile și socotiți că în ele veți găsi viața veșnică. Credința va veni în urma auzirii cuvântului. Domnul să binecuvinteze lucrarea pe care o faceți aici. Mă bucur tare mult că Dumnezeu m-a adus în această biserică. M-am rugat cum am ajuns în țară acum câteva zile, ca înainte de orice loc de muncă, ca înainte de orice, Domnul să-mi găsească o biserică în care să merg și să mă bucur alături de frați. Și mă bucur. Și eu, pe toată șederea mea aici, în Anglia, voi fi lângă voi. Domnul să ne ferească pe toți de vânduri de mândrie, să rămânem smeriți și să ne adunăm împreună, să nu ne uităm de sus unii la alții, să ne dăm seama că toți suntem la fel, că Iisus Hristos, prin moartea Lui pe cruce, ne-a numit frați. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Eu în Domnul vă declar dragostea mea și mă rog ca Domnul să lucreze în această biserică cu semne și minuni. Amin. Lăudat să fie Domnul. Fie bine.